au reușit într-un final să repare această transmisie. Pentru un astfel de regim de exploatare, pur și simplu nu ai nevoie de mai multă putere. Am atins limita de viteză, atât a fost. Dacă sunt doi odată în mașină, deja este un eveniment destul de rar întâlnit. Nici nu mi-am dat seama când am atins viteza amețitoare de 70 de km pe oră, 90 la oră, depășim. Suntem la 80. Suntem în modul confort, normal, pardon. Nu suntem în modul sport. Ce bine că trăim într-o lume în care poți să-ți cumperi în continuare mașini cu motoare mari și sunteți liberi, dragilor, să vă luați 3 litri, 4 litri, 5 litri. Încă mai aveți opțiuni în acest sens. Trei cilindri, nu? Asta a fost întrebarea unui participant la trafic care m-a făcut să fac acest clip dedicat noului Peugeot 2008 și în detaliu motorizării de 1,2 litri de sub capotă. Așa cum probabil ați observat dacă petreceți destul de mult timp pe rețelele sociale, pe paginile dedicate în celor pasionați de domeniul auto, se pare că să ai un motor în 3 cilindri sub capotă este un subiect tabu. Dacă acesta are și în jur de 100-130 de cai putere, multă lume deja te va condamna la o viață de exil pe internet pentru că ai îndrăznit să iei o mașină frugală și cu un motor decent. Ei bine, astăzi, pentru că am la test această frumusețe de lângă mine, pentru că acel participant la trafic care m-a întrebat 3 cilindri, nu? M-a întrebat pentru că a fost atras de designul acestei mașini și mi-a spus păcat că e frumoasă, dar mergea ceva motor mai mare. De la bordul acestei mașini vom face un experiment. Vom încerca să vedem dacă cei 130 de cai pe care îi are mașina la dispoziție sunt de ajuns în situațiile obișnuite de trafic cu care ne confruntăm zi de zi. Dacă e să fim perfect sinceri, cu toții am recunoaște faptul că majoritatea timpului petrecut la bordul mașinii este petrecut în oraș. În orașe chiar din ce în ce mai aglomerate, inclusiv în România. Sigur, ocazional vom mai ieși și în afara orașului, sigur există și mulți dintre voi care folosesc mașinile mai mult în mediul extraurban și pentru voi vom merge cu mașina asta și pe drumuri naționale, și pe autostradă, și pe un drum de munte. Și vom încerca să vedem cum se descurcă un motor de 1,2 litri în 3 cilindri benzină turbo pe o caroserie de ce se cumpără în ziua de azi, crossover de segment B. Așadar, stați lângă mine astăzi pentru că am un video special pentru voi și le mulțumesc celor de la Peugeot pentru că mi-au oferit posibilitatea de a-l face și de a vă duce în fața voastră o mașină care, din punctul meu de vedere, este extrem de corectă și nu din perspectiva puterii, raportului putere per kilogram, ci și din perspectiva prețului. Pentru că mașina asta, în nivel de echipare de top, GT, cum o vedeți pe cea de lângă mine, full options, costă sub 30.000 de euro, preț de listă la care se pot adăuga ceva discounturi. Și în banii ăștia, mașina asta intră în competiție cu o alegere extrem de populare, cum ar fi Dacia Duster, cum ar fi Ford Puma, cum ar fi SsangYong Tivoli și multe alte opțiuni. Dar stați cu mine până la sfârșitul clipului pentru că vom discuta despre ce s-a schimbat pe modelul nou, pentru că aici avem Peugeot 2008 Facelift. Vom merge cu mașina prin diferite tipuri de trafic și, bineînțeles, vom trage câteva concluzii. Așadar, lângă mine se află noul Peugeot 2008. Despre mașina asta trebuie să vă spun pe scurt câteva lucruri, pentru că vom fi concentrați mai mult pe partea practică a acesteia. Vă spun pe scurt faptul că, lansată la sfârșitul lui 2019, până la apariția facelift-ului acestei mașini, în vara lui 2023, s-au produs 700.000 de unități, în undeva mai puțin de 4 ani. Asta arată două lucruri. Faptul că Peugeot a intuit faptul că oamenii vor în continuare un 2008, dar într-o formă diferită, pentru că dacă vă aduceți aminte, 2008-ul teoretic este la a doua generație. A mai existat un model înainte care era un fel de MPV, nu era un crossover
cum este cel de față, dar practic e o primă generație, dacă e să o luăm așa, cu această formă. Adică Peugeot a intuit foarte bine ce își doresc clienții. A lansat un crossover de segment B care este probabil forma cea mai populară pentru oamenii care folosesc mașinile prin oraș. De ce? Sunt mașini cu gardă la sol ceva mai înaltă, cu o poziție mai înaltă la volan, seamănă cu un SUV, da? Ai putea spune că e un SUV de segment B, dar totuși au dimensiuni destul de compacte, iar asta ajută atunci când vine vorba de parcare, când vine vorba de exploatare, când vine vorba de costuri. Și mai arată un lucru, faptul că piața își dorește foarte mult astfel de mașini. Deci Peugeot a intuit nevoia, a venit în întâmpinarea ei și iată ca un produs de succes. Dacă e să vorbim de ce s-a schimbat pe facelift, pe partea tehnică o să vorbim când ne urcăm în mașină și conducem. Pe partea vizuală, observați că partea frontală a mașinii a fost modificată destul de substanțial din punctul meu de vedere. Semnăturile luminoase tradiționale în formă de gheară de leu au fost un pic modificate și sunt în linie cu ce vezi pe alte modele Peugeot. De altfel, cam toate schimbările pe partea de design au fost făcute în acest sens. De exemplu, farurile au fost modificate subtil și acum pe modelele GT ai iluminare LED, da? Care are 3 diode care practic creează așa un bloc unitar cu luminile de rulare pe timp de zi sub formă de gheară. Grila iarăși a fost modificată, exact cum văzusem în premieră pe 408. Acum această grilă poate avea forme și culori diferite în funcție de nivelul de echipare. Dacă îți cumperi nivelul de echipare Allure sau GT, o să ai picățelele acestea de pe grilă în culoarea caroseriei. Altfel și orientate vertical, altfel o să le ai orizontal pe nivelul de echipare de bază. Avem un font nou pentru numele mașinii și, bineînțeles, sigla nouă Peugeot peste tot pe mașină, pe care am văzut-o în premieră pe 308. Încă o noutate vine în această vopsea, se numește Selenium Grey. Am văzut-o pentru prima oară pe 508 și e interesant că pe nivelul de echipare GT aceasta este standard și este gratis. La fel, nivelul de echipare GT îți aduce acest acoperiș în negru, oglinzi cu capace negre și un nivel de echipare generos. La fel, jantele de 18 arată foarte bine din punctul meu de vedere și în spate iarăși avem niște modificări subtile, dar destul de ușor de observat. Adică numele Peugeot scris cu litere cu fontul nou în loc de siglă, avem stopurile cu un design nou, iarăși din 3 elemente pe fiecare parte și toate acestea aduc 2008-ul în linie cu frații săi pe parte de design în 2024. Pentru cei care sunt mai interesați de partea practică a lucrurilor, trebuie să menționez că portbagajul are 414 litri, destul de încăpător pentru un crossover de segment B și acum este momentul să ne urcăm puțin în mașină să vorbim despre ce s-a schimbat pe acolo și apoi ne punem, bineînțeles, la drum. Da, probabil o să vi se pară puțin atipic interiorul unui Peugeot 2008 dacă nu ați luat contact cu brandul francez în ultimii mulți ani. Pentru că aceștia au o soluție inovatoare, unică în industrie atunci când vine vorba de modul în care arată zona aceasta din fața șoferului. Se numește iCockpit și înseamnă că ai un volan de dimensiuni ceva mai mici poziționat mai jos și un instrumentar de bord poziționat mai sus, astfel încât reduci nevoia de a avea un head-up display și ai toate informațiile necesare în câmpul tău vizual atunci când ești la volan. Bineînțeles, 2008 nu avea cum să renunțe la această soluție tehnică, care a devenit trademark pentru producătorul francez. Și eu în continuare sunt juma când vine vorba de ea, pentru că am o configurație un pic diferită față de alții. Nu sunt neapărat cel mai slim om de pe planetă și uneori am probleme cu spațiul de aici dintre volan și picioare. De asta întotdeauna vă recomand, dacă vreți să vă luați un Peugeot, să mergeți într-un showroom și să vă așezați în scaunul șoferului să vedeți dacă vi se potrivește această soluție. Tehnic și vizual este absolut fascinantă. De exemplu, pe modelele GT primești un instrumentar de bord, cum avem și noi aici, 3D. Adică informațiile sunt afișate tridimensional în fața ta și este un spectacol să te uiți la ele cum sunt proiectate aici pe ecran. Și într-adevăr poți să modifici în foarte multe feluri modul în care este afișată informația. Dacă e să vorbim de facelift, soluția asta era disponibilă și pe modelele anterioare. Deci nu s-a schimbat nimic în zona asta. Tot ce s-a schimbat aici este sigla Peugeot de pe volan, care este sigla nouă acum. Dar modelele GT vin cu mai mult echipament, vin inclusiv cu aceste scaune care arată absolut
excelent și au o combinație bună de piele, cusături contrastate verzi și material textil. Sunt super confortabile și chiar nu am ce să critic la ele. Acum avem în interior tot la fel pe modelele GT, avem iluminare ambientală, ceva ce nu exista pe modelul precedent. Avem prize USB Type-C și un ecran de 10 inch cu sistemul nou de infotainment pe modelele GT și Allure, care funcționează mai bine, are un hardware nou pe spate și bineînțeles o dimensiune mai mare și o rezoluție mai bună, inclusiv la cameră. Îmi place foarte mult faptul că Peugeot a schimbat camerele de marș arier și de față de 360 de grade și au o calitate mult mai bună acum în mașină. Avem în continuare clapetele clasice Peugeot aici pe consolă și, bineînțeles, un spațiu de stocare aici, o priză de încărcare wireless, schimbătorul tradițional Peugeot și aici un suport pentru mână pentru a-l putea opera cât mai bine. Sincer, arată foarte bine și ce m-a surprins cel mai mult este calitatea materialelor de la interior. Vorbim de plastic moale pe partea superioară a ușii, plastic moale pe partea superioară a bordului. Sigur, partea inferioară are un plastic ceva mai dur, dar nu este nimic atipic în acest segment. Îmi plac aceste finisaje care imită fibra de carbon, arată foarte, foarte bine acest interior și foarte modern. Noi aici avem și o trapă care este o opțiune de vreo 1000 de euro, una din puținele opțiuni de pe mașina asta care vă spuneam că oricum dacă alegi nivelul de echipare GT o să ai foarte multe lucruri de bifat în plus pentru a ajunge la un model full options. Haideți să vedem cum stăm și în spate, pentru că fiind vorba de un model subcompact, acolo probabil vor fi făcute cele mai multe compromisuri. Surprize, surprize! Iată că încap în spatele lui Peugeot 2008. Nu mă așteptam, vă spun sincer, nu mă așteptam să încap atât de lejer aici în spate. Scaunul șoferului este reglat în poziția mea confortabilă la condus, un 84 ca de obicei, și am loc aici în spate. Chiar aș putea să călătoresc lejer aici, fără niciun fel de problemă. Deci dacă vrei să cari 4 adulți de dimensiuni rubensiene, cum sunt eu, nu cred că o să ai probleme. Și la cap nu ating, este chiar uluitor cât de mult loc ai în mașina asta, inclusiv cu trapă, da? Scaunele iarăși sunt de calitate foarte bună, dar nu vine să cred cât loc am aici. Și sincer, parcă mi-aduc aminte ultima oară când am testat 2008, atunci când abia a apărut. Bine, era versiunea electrică, posibil să fie niște limitări din cauza asta. Mi-aduc aminte că parcă nu am încăput atât de bine. Ori am slăbit și m-am făcut eu mai scund, ori, nu știu, a crescut mașina sau mi-aduc eu aminte greșit. Dar, da, am loc în mașina asta, iarăși avem două porturi de încărcare în spate, unul USB Type-A și unul USB Type-C, foarte interesant, un tunel de transmisie cumva, cu toate că mașina nu are tracțiune integrală. Și da, materialele din spate sunt un pic mai slabe calitativ, mai ales partea de sus a panourilor ușilor, dar nu e o diferență atât de mare și nu e o problemă atât de mare. Geamurile urcă puțin spre posterior, ceea ce poate să-ți dea o senzație de claustrofobie dacă ai probleme de genul acesta, dar în mare sunt absolut fascinat de cum se prezintă mașina. Bun, v-am promis că încercăm să aflăm cum se conduce o mașină cu 130 de cai pe toate tipurile de drumuri, așa că haideți să ne punem la drum să vedem cum se descurcă acest model cu puterea pe care o are la dispoziție. Am decis să filmez în stilul point of view de această dată pentru a vă arăta exact ce vede și un șofer de mașină cu motor de 1.2, să vedeți vitezometrul și turolmetru în orice moment, astfel încât să nu fiți nevoiți să mă credeți pe cuvânt atunci când vă spun ce viteză am sau câte turații are motorul. Haideți să începem cu baza. Pe facelift, singurul lucru care s-a modificat pe partea de trenuri de rulare ține de partea hibridă și electrică a lucrurilor. Pe modelul E2008 avem acum o versiune și cu 156 de cai și în timp ce pe partea termică avem o versiune mild hybrid cu 136 de căluți, care nu exista înainte. Este tot același motor, 1.2, 3 cilindri turbo, dar fiind mild hybrid are 136 de cai și o transmisie diferită, una cu dublu ambreiaj și 6 rapoarte, nu IC-ul cu 8 trepte pe care îl avem noi pe mașina aici de față. Încă o modificare interesantă pe care am observat-o este faptul că au reușit într-un final să repare această transmisie. Știți foarte bine că la multe recenzii ale modelelor mai vechi vă spuneam că această transmisie în primele 3 trepte are unele ezitări. Ba merge un pic prea repede comparativ cu cât apeși tu pe pedala de accelerație, ba se bâlbie pe retrogradare. În sfârșit, acum nu mai este cazul. În sfârșit au reușit să repare acea problemă. Ca motorizări, v-am spus deja, de 1.2 mild hybrid, avem 1.2 de 130 de cai pe care îl avem noi aici pe mașină și mai avem versiunea de 100 de cai
plus 1.5 diesel cu 130 de cai, cu diferite variații în ceea ce privește transmisia, pentru că poți să ții și o cutie manuală cu 6 rapoarte pe anumite motoare, dar majoritatea oamenilor sigur vor alege transmisia automată cu 8 rapoarte de la iSIM, pe care o avem și noi pe mașini și care nu mai are niciun fel de problemă. Și în această combinație, mașina, vă spuneam, că are 130 de cai, 230 de Nm cuplu și cântărește 1205 kg, sub 1300 cu siguranță. Deci are un pic mai mult de 100 de cai per tonă, care vă spuneam eu că este raportul ideal pentru ca o mașină să nu se simtă lentă pe drum. Suta e atinsă în 9,7 secunde și, așa cum ați observat până acum, eu sunt în trafic în București în acest moment. Este o zi de sâmbătă și nu am avut niciun fel de nevoie de mai multă putere. Pentru că traficul în orașele mari, în general, are o medie de viteză de aproximativ, cel puțin în București, aproximativ 20 de km pe oră. Pentru un astfel de regim de exploatare, pur și simplu nu ai nevoie de mai multă putere. Dacă v-ați uitat la vitezometru, n-am trecut de 2500 de ture aproape niciodată de când am început filmarea, pentru că nu ai unde să mergi atât de tare, iar cutia oricum este programată astfel încât să te păstreze în gama optimă de cuplu și să schimbe cât mai repede treptele, astfel încât să consumi cât mai puțin. Deci, în mare, probabil că n-am folosit mai mult de 40 de cai putere până acum în oraș. Mașina este super ușor de condus în oraș, dimensiunile ei compacte o fac ușor de parcat, servodirecția este ultra ușoară și acest volan, având și dimensiuni ceva mai mici, ai impresia că este unul de la un simulator, nu de la o mașină adevărată. Mai mult decât atât, mie mi se pare că motorul acesta, cu această cutie de viteze, acum setată mult mai bine, se descurcă excelent în oraș, chiar și când vrei să te bagi din scurt în anumite depășiri. Pentru că asta este singura problemă pe care ai putea să o ai în oraș din prisma puterii. Asta vorbim de un om care exploatează mașina în mod normal. Haideți să mergem un pic mai tare, da? Să accelerăm până la... Am atins limita de viteză. Atât a fost. Și oricum am accelerat mai tare intenționat doar ca să vă arăt cum accelerează mașina, pentru că m-am oprit de un semafor și iarăși a trebuit să frânez. Bineînțeles, mulți dintre voi probabil anticipați ce am spus eu aici, pentru că prin oraș și sunteți și voi conștienți de faptul că poți să te descurci cu o cantitate minimă de putere. Dacia Spring, de exemplu, care are 45 de cai, se descurcă excelent în oraș pentru că nu ai nevoie de mai mult. Și da, știu că unii cârcotași între voi vă spune: da mă, dar ești singură mașină. Fiți sinceri cu voi și spuneți-mi, de câte ori când mergeți cu mașina sunteți mai mult de o persoană la bord? Uitați-vă în jurul vostru în trafic să vedeți că 90% dintre oameni sunt singuri în mașină. Dacă sunt doi odată în mașină, deja este un eveniment destul de rar întâlnit. De 3-4 deja nici nu mai vorbesc. Dar înțeleg argumentul vostru dacă e să vorbim de folosirea acestei mașini ca singură mașină și folosirea ei și în momentul în care te duci într-un concediu cu familia. Și atunci, da, o să ieșim din oraș, o să mergem pe autostradă, o să mergem pe DN și o să vedem exact cum se comportă acest motor de 1.2. Cert este că până acum deja am depășit limita de viteză, îmi cer scuze, nici nu mi-am dat seama când am atins viteza amețitoare de 70 de km pe oră. Deja v-am arătat, zic eu, faptul că în oraș, dacă vrei să și respecti limitele de viteză, așa cum ar trebui să o facem cu toții, nu ai nevoie de atât de multă putere și nu vei folosi nici măcar toți cei 130 de cai putere. Deci este important să vedeți vitezometru, pentru că, precum poate foarte bine știți, mașinile termice ating puterea maximă la un anumit nivel de rotații pe minut. În cazul acestei mașini, nu mai știu exact, dar cred că e undeva aproape de 5000 de ture. Acolo ai 130 de cai putere și pentru un interval de 5-600 până într-o 1000 de ture, dar de obicei este mai puțin. Deci, oricum, în mod normal, nu folosești atât de multă putere. Știu că unii dintre voi v-ați născut cu V8, cu V12 în brațe, știu deja că o să scrieți în comentarii: eu am 1-2 la ștergătoare, dar să fim realiști, pentru majoritatea oamenilor, prin oraș cel puțin, până acum pare că 130 de cai sunt absolut de ajuns. Acum o să ieșim și în afara orașului și o să vedem cum se descurcă la viteze ceva mai mari, fixă exact aceeași mașină. A few hours later. Iată, ne-a ajuns și pe DN1, aici unde am venit să vedem cum se comportă mașina la viteze mai mari. Înainte să facem asta, însă vreau să vorbesc puțin despre cel mai important atu al acestui Peugeot, respectiv suspensia. Mi se pare că se comportă exemplar,
după ce am condus mașina asta undeva la 200 de km deja. Este super confortabilă și în același timp nu suferă de tangaj sau foarte mult ruliu. Are ceva ruliu, dar nu foarte mult, având în vedere cât de confortabilă e. De obicei, când ai o mașină atât de confortabilă, ajungi să ai probleme cu ruliul. Nu se întâmplă aici. Nu numai că e confortabilă, are totuși o grație foarte interesantă mașina. Adică un echilibru foarte bun între sportivitate și confort. Și este foarte bine antifonată. Am observat că în ultimul timp mulți producători s-au lăsat pe o ureche atunci când vine vorba de antifonarea cutiei, era să spun antifonarea cutiei de viteze. Când vine vorba de antifonarea suspensiei, am impresia că mulți producători uită de chestia asta. Am observat problema asta pe Tiguan, de exemplu, unde v-am și spus în clip că mi s-a părut suspensia incredibil de zgomotoasă. Nu numai suspensia e bine antifonată și mașina per total. Nu-ți dai seama când ajungi la viteze mari. Ce auziți acum în cabină vine de la asfaltul prost pe care mergem acum pe DN1, dar antifonarea mașinii este foarte, foarte bună per total. Uitați, acum am intrat pe alt asfalt, diferența este foarte, foarte mare în zgomotul care ajunge în interior. Bun, și suntem pe DN1, da? Aici o să avem un regim de viteză mai mare și haideți să vedem. În mod normal ai folosit probabil cruise control-ul, da? Mașina asta vine cu cruise control adaptiv, îl setezi la o anumită viteză, spune 70 de km pe oră, cât este în multe localități limita de viteză, și lași mașina să își facă treaba singură. Pentru că avem și sistemul nu doar că păstrează distanța față de mașina din față, dar știe și să păstreze banda. Și pentru, dacă nu ai o curbă foarte abruptă, mașina va lua virajul singură. Acum, de exemplu, voi nu faceți asta. Eu mi-am luat mâinile de pe volan și mașina păstrează banda singură și funcționează chiar foarte bine acest sistem pe Peugeot, spre deosebire de multe alte mașini. Și să spunem că, nu știu, vrem să facem o depășire. Aici avem limita de 100 de km pe oră, plecăm de la 70, haideți să vedem o repriză de accelerare. Vrem să depășim, da? ...70-100 am avut aici accelerație. Mașina s-a comportat foarte bine și țineți cont de faptul că acum suntem în modul confort, nu suntem nici măcar în modul sport. Pentru că am observat că dacă treci mașina în modul sport, se schimbă câteva lucruri. În primul rând, servodirecția devine un pic mai grea, dar mașina se simte mult mai vioaie. Chiar e o diferență notabilă pe partea asta. Și da, pe DN, depinde ce fel de DN vei avea. Aici avem 4 benzi, dar sunt zone unde vei avea doar 2 benzi și probabil te vei întreba, băi, cum face mașina asta la depășiri? Și ați văzut mai devreme o repriză 70-100 de km pe oră. Se descurcă mai mult decât onorabil. Sigur, nu o să se poată compara cu mașini mult mai puternice. Nici nu este acesta scopul acestei mașini. Peugeot 2008 e o mașină gândită pentru oamenii normali, pentru oamenii care o vor folosi într-un stil absolutamente normal. Haideți să vedem o depășire aici. Avem o mașină în față, da, care merge cu undeva la 90 la oră, depășim. Iarăși, nu mi se pare că am avut nicio problemă în a face această depășire. Putem ține pasul cu ritmul traficului foarte ușor și nici măcar nu se aude foarte rău motorul de sub capotă, că știu foarte mulți oameni care zic, domnule, sunetul ăla de 3 cilindri nu pot să-l suport. Motorul ăsta mie mi se pare, pe DN cel puțin, dar la viteze mari, că nici nu îl simți. Nu prea poți să îți dai seama că este în 3 cilindri. Sigur, pretențioși și ăia cunoscători vor spune, cum să nu poți să dai seama, ești prost. Personal nu simt faptul că e în 3 cilindri. Poate auditiv poți să faci diferența în accelerări puternice, dar o să observați că mașina, cutia de viteză, în modul normal de condus, păstrează turele. Haideți să folosim iarăși motorul normal de condus. O păstrează destul de jos în ture, scopul principal fiind să consume cât mai puțin pe termen lung, da? Iarăși, suntem în mod normal, avem o mașină în față care merge cu 80-90, haideți să o depășim. Iarăși, niciun fel de problemă, niciun fel de ezitare, pentru o persoană, repet, care respectă limitele de viteză, care merge normal cu mașina, este de ajuns. Și da, dacă e să vorbim de rafinamentul motorului, cel mai mult o să simți
acele vibrații extra în oraș, la viteze mici sau la relanti și în momentul în care se folosește foarte mult sistemul start-stop. La pornire și la oprire, da, o să simți așa o vibrație extra prin șasiu, dar în rest, dacă ești pe un drum de genul acesta, de exemplu, chiar nu o să simți faptul că motorul este în 3 cilindri. Și repet, știu că mai multă putere este teoretic mai bună în mâinile potrivite, dar din cum ați observat, cu mașina asta eu nu am avut niciun moment probleme în a face depășiri în regim de viteză DN. Dar poate lucrurile se vor schimba dacă ajungi pe autostradă, nu? La viteze și mai mari. Trebuie să mergem și pe autostradă să vedem cum se descurcă mașina și într-un astfel de scenariu, dar poate că mai am și o surpriză pentru voi. Ce am uitat să menționez mai devreme, înainte să ajungem la această porțiune de drum de munte, e consumul pe DN, care a fost de aproximativ 4,5 litri la 100 de kilometri. Și da, am venit la un drum de munte ca să vedem cum se descurcă mașina asta în condiții ceva mai grele. Pentru că deja cunosc foarte bine comentariile care or să apară pe social media, respectiv păi dacă te duci la munte, ce mai faci? Mai pui și 3 persoane, 2-3 bagaje, nu mai urci. Păi o să vedem acum, o să urcăm o serie de munți. O să suntem undeva în Subcarpați. N-am mers pe Valea Prahovei pentru că era mult prea aglomerat și mi-ar fi luat mult prea mult să încerc să fac ceva acolo. Oricum, când e foarte aglomerat, nici nu te miști pe Valea Prahovei și puteți să observați, ne mișcăm cu talent, fără niciun fel de problemă pe această porțiune de munte. Nu am început o urcare vertiginoasă momentan, dar nu prevăd niciun fel de problemă. Nici de 4x4 nu avem nevoie, pentru că ăsta este iarăși un subiect foarte tăios de discuții în forumurile online. Sunt oameni care spun că ei nu pot să conceapă un SUV, un crossover, fără tracțiune integrală. Și eu spun oamenilor că de cele mai multe ori tracțiunea integrală nici măcar nu este necesară. Tracțiunea integrală ai nevoie de ea doar câteva zile, luni pe an, de exemplu, dacă locuiești în zone cu zăpadă. Altfel, dacă mergi pe drumuri de genul ăsta, asfalt și așa mai departe, cel mai important este să nu rupi aderența, da? Și atâta timp cât nu rupi aderența pe puntea față unde se duce puterea, exclusiv pe modelele Peugeot, nu o să ai niciun fel de problemă cu deplasarea în orice fel de condiții. Și ați observat până acum, mașina nu cred că a depășit 2500 de ture mai mult de 2 ori până acum. Mergem foarte ușor pe aceste zone de munte. Limita de viteză e de 90, dar nu o poți atinge pentru că ai serpentine, ai drumuri șerpuite și nici măcar nu pot să spun că motorul e extra gălăgios în aceste condiții de exploatare. Ok, poate că e un pic mai turat decât în condiții de mers la șes, de exemplu, dar per total nu simt nevoia de mai multă putere, nu simt că îl chinui, da? Nu simt că îl duc la limita lui maximă și pur și simplu mi se pare că mașina are destule resurse chiar și pentru acest tip de drum. Acum începem să urcăm ceva mai mult, da? Postrați-vă ochii pe turometru, pe vitezometru, să vedeți cam cât de multă putere are nevoie mașina ca să abordeze aceste drumuri. Și țineți cont de faptul că la 5500 de ture pe minut ai puterea maximă dezvoltată de motor, dar ai cuplu maxim, pentru că vorbim de un motor supraalimentat, ai cuplu maxim de la 1750 de ture. Și cuplul maxim în acest caz este de 230 de Nm cuplu. Iarăși, absolut de ajuns pentru o mașină de aceste dimensiuni, pentru un om normal, da? Pentru un om care nu are așteptări nerealiste de la o mașină care este absolutamente normală, nu este o mașină de curse, nu este o mașină de performanță, este o mașină absolutamente normală. Aș merge mai tare, dar nu-mi permite drumul și mașina este super relaxată. Cu ocazia asta însă am observat ai un blind spot destul de mare, ai stâlpii destul de butucănoși și pe partea de vizibilitate o să ai probleme ocazional cu zona asta când vrei să te asiguri în anumite viraje. Dar nu este o problemă foarte mare. Cam atât, acum începem coborârea și pe coborâre, bineînțeles, deja aș și exagera să zic că ai nevoie de putere, ar fi lipsit de rațiune, da? Deci cam ăsta a fost experimentul
și pe drumuri de munte. Și mai rămâne partea de autostradă. Să vedem dacă haterii de motoare în 3 cilindri de 1,2 litri ar avea dreptate cu privire la lipsa de putere pe autostradă. S-a terminat și asfaltul. Haideți să revenim când urcăm pe A3. A few hours later. Iată că am ajuns și la proba de foc. Intrăm acum pe autostradă de la Ploiești spre București să vedem cum se descurcă Peugeot 2008 cu motorul de 1.2 130 de cai. Și hai să facem o accelerație până la limita de viteză. Suntem la 80. Suntem în modul confort, normal, pardon. Nu suntem în modul sport. Și am ajuns la 130 de km pe oră. Nu mi se pare că s-a mișcat greu, e adevărat, se putea și mai repede. Totdeauna se poate mai repede, dar de la 80 la 130 de km pe oră repriza a fost bună. Și ați văzut acum, am depășit o mașină, am ajuns la 140 fără niciun fel de problemă. Vă spuneam, mașina face 0-109,7 secunde și mi se pare că până la 130 trage destul de bine. Iată, ne apropiem iarăși de o mașină. Asta ar fi o situație normală de trafic, da? Ești pe cruise control, ești pe banda 1 pe autostradă, că așa se circulă, da? Banda 2 este pentru depășiri. Te apropii de un Logan care merge cu aproximativ 100 de km pe oră. Hai să facem depășire. Și nu sunt cu piciorul la fund. Da, am depășit. Niciun fel de problemă. Da, nu este la fel de vioaie cum era pe DN sau cum era în oraș. Este absolut normal, vorbim de viteze mult mai mari, dar în continuare ni se pare că se mișcă extrem de ok mașina. Și da, motorul termic este mult mai vocal în acest mediu la vitezele acestea mai mari. Hai să încercăm o depășire și cu modul sport. Să vedem diferențele, da? Acum avem în fața noastră un Duster care merge cu 116-115. Așteptăm să treacă mașina de pe banda 2, dar văd că durează ceva. Nu mai așteptăm, hai să vedem cum se descurcă 2008, iarăși depășim. Da, peste 130 de km pe oră, între 130 și 140, se simte că s-ar putea să ai nevoie de ceva mai multă putere. Dar în continuare, dacă nu ai așteptări nerealiste, mașina se poate plia pe toate nevoile tale. Nu cred că ai nevoie de mai mult și oricum eu de obicei, de exemplu pe autostradă, ce voi face este fix ce vedeți și aici, da? Stau pe banda 1, cruise controlul pornit, las mașina să mă asiste și la păstrarea pe bandă, mă relaxez și în momentul în care dau de o mașină care merge mai lent decât mine, depășesc, dar de cele mai multe ori să știți că mă asigur că nu vine nimeni foarte tare pe banda 2, că nu încurc pe nimeni și depășirile le fac iarăși fără să depășesc cu mult limita de viteză. Și chiar o să încerc să vă arăt chestia asta, da? O să dau mașina pe confort, pe normal, da? Și vedeți că avem în fața noastră o mașină care circulă mai lent și o să vă arăt cum aș circula eu în mod normal cu mașina, cum circul eu când fac călătorii ceva mai lungi, da? Deci ne apropiem. Am ajuns-o din urmă, avem 114 km pe oră, haideți să depășim. Eu nu accelerez în momentul de față, las cruise controlul să facă tot pentru mine. Eu nici nu am piciorul pe accelerație, da? Mașina accelerează singură, depășește și apoi o să intrăm înapoi pe bandă. Și totul a fost foarte lean, foarte smooth, fără niciun fel de problemă. Am respectat și limita de viteză, am fost și în siguranță, n-am chinuit mașina. Nu văd de ce ar trebui să facem opusul tuturor acestor acțiuni. Și eu cam așa conduc de felul meu când merg la călătorii lungi. Hai să zicem că mai împing și limita de viteză până la avertisment. Uneori cam cu 130-140 merg. Acum am ajuns la 139, da? Izolarea fonică în continuare mi se pare foarte bună. A crescut un pic nivelul de zgomot perceput la interior, dar avem și aproape 140 de km pe oră. Diferența mi se pare destul de mare față de 130. Și oricum, recomandabil ar fi să ții mașina la 130. Avem și poliția în față. Dar mi se pare absolut acceptabil nivelul de putere. Repet și am să tot repet,
Pentru că știu că vor veni maniaci în comentarii: "Oh, dieselul meu de 190 de cai e mai rapid." Da, e mai rapid, corect. Nu spune nimeni că nu e, nu spune nimeni că e un lucru rău. Există mașini mai puternice și mai rapide. Dar pentru majoritatea oamenilor îți faci treaba cu mașina asta fără niciun fel de problemă. Să ne asigurăm. Facem o depășire, că poliția merge cu 98. Iarăși, o să las mașina să depășească singură, da? Eu nu apăs pe accelerație. Își face lucrurile în ritmul ei. Și acum o să mai depășim o mașină. O să depășim un tir, de fapt. Eu pur și simplu nu mai... De obicei, când am mașini cu un cruise control care funcționează foarte bine, cum este și acesta, eu de obicei pe autostradă, de-abia dacă mai ating pedalele de accelerație sau de frână, las mașina să-și facă treaba în ritmul ei și de multe ori am rezultate foarte, foarte bune. O să depășim și această Corolla. Da, și acum o să revenim pe banda. Așa se folosește, apropo, autostrada. Nu rămâneți blocați pe banda 2, pentru că nu faceți un serviciu nimănui. Și avem la 130 de km/h, avem 2300 de rotații pe minut. Deci motorul merge destul de relaxat, nu este chinuit, nu are nevoie de mai multă putere, de mai mult cuplu. Pur și simplu merge absolutamente relaxat și asta este grație cutiei cu 8 rapoarte. Bun, cam atât, adică din punctul meu de vedere am încercat să vă arăt exact cum se simte și cum se mișcă o mașină de genul ăsta, da? Pentru că în segmentul în care operează 2008, motoarele în 3 cilindri cu aproximativ 130 de cai sunt norma și fix despre asta o să vorbim în partea de concluzii. Ei bine, dacă e să tragem niște concluzii, cred că avem două seturi separate despre care trebuie să vorbim. În primul rând, haideți să vorbim despre concluzia experimentului meu cu acest motor și, în general, n-a fost neapărat referitor doar la această mașină, ci în general la motoarele cu 3 cilindri și acest nivel de putere. Din punctul meu de vedere, sunt de ajuns pentru foarte multe situații și cred eu, sper cel puțin, că v-am arătat și vouă, ați putut să vă faceți așa o idee cu privire la cum se comportă, cel puțin pe o caroserie de genul acesta. Bineînțeles, un motor de 1, 2, de 3 cilindri nu o să fie de ajuns dacă îl pui pe un BMW X5, de exemplu, pe un SUV de talie mare. Normal că nu o să fie, e vorba de dozarea corectă a resurselor. Dar pe o mașină de 1200 de kg, cum este aceasta și cum sunt multe în acest segment, cred că se poate descurca cu brio în majoritatea situațiilor, atâta timp cât nu exagerezi și cu așteptările de la un astfel de propulsor, cât și cu pedala de accelerație, da? Până la urmă trebuie să fim realiști în primul rând atunci când ne cumpărăm o mașină. Bineînțeles, vor fi unii dintre voi care vor spune în continuare că nu e de ajuns. Ce bine că trăim într-o lume în care poți să-ți cumperi în continuare mașini cu motoare mari și sunteți liberi, dragilor, să vă luați 3 litri, 4 litri, 5 litri, încă mai aveți opțiuni în acest sens. V12, V8, V6, 6 în linie, Boxer și așa mai departe. Fiecare își cumpără mașina în funcție de nevoi. Am spus asta de cred că mi s-au tocit buzele. Trebuie să-ți cumperi mașina în funcție de nevoi, în funcție de cum o vei folosi. Dacă te foiești toată ziua prin oraș cu o mașină, un astfel de model poate fi de ajuns pentru tine și nevoile tale. Chiar și la drumuri mai lungi, așa cum v-am arătat, se poate descurca foarte bine. Și apoi, ăsta este setul de concluzii pe care le-am tras cu privire la comportamentul rutier al acestui propulsor. Dar mai avem un set de concluzii cu privire la noul 2008, care, din punctul meu de vedere, are câteva avantaje, câteva lucruri cheie în fața rivalilor. În primul rând, designul exterior este diferit. Din punctul meu de vedere este frumos, dar sunt sigur că vor fi oameni care nu or să fie de acord. Designul întotdeauna va fi cel mai sensibil și mai subiectiv element de conversație pe care o să-l întâlnești, da? Ce îmi place mie, nu o să-ți placă ție și viceversa. Frumusețea este în ochiul privitorului întotdeauna. Dar din punctul meu de vedere,
Este de netăgăduit faptul că modelele Peugeot din ultima perioadă arată foarte bine. Bravo designerilor și au foarte multă personalitate. Modificările din partea frontală îmi plac foarte mult. Al doilea atu pe care îl are mașina asta în fața rivalilor este suspensia. Foarte bine setată, îmi place foarte mult, un echilibru foarte bun între confort și rigiditate, silențioasă, absolutamente cum trebuie în industrie în acest moment. Pe gustul meu, așa cum se spune. Și nu în ultimul rând, mi se pare că și prețul este unul foarte, foarte bun. Dacă nu ai limită în buget, poți să ajungi la prețuri de peste 40.000 de euro pentru modelele electrice. Dar dacă vrei să-ți iei acest motor 1.2 cu 100 sau 136 de cai, ai o variație de la 22.800 de euro până pe la vreo 30.000 de euro, în funcție de câte dotări vrei, bineînțeles, nivel de echipare și așa mai departe, în care 2008-ul e un rival foarte important pentru mașini mult mai populare, cel puțin în România. De ce spun asta? Pentru că prețurile pentru 2008 încep de la 22.800 de euro. E drept pentru nivelul de echipare de bază cu motorul acesta, dar cu 100 de cai și cu transmisie manuală. În acești bani poți să-ți cumperi Duster, poți să-ți cumperi Tivoli, poți să-ți cumperi T-Roc, ăștia sunt rivalii principali, poți să-ți cumperi Mazda CX-30, iarăși un rival pentru mașina asta, Hyundai Kona, Hyundai Bayon, iarăși rival pentru mașina asta, Renault Captur, alt rival. În jurul a 20.000 de euro se duce o bătălie crâncenă. Dar mașina asta, cum o vedeți voi aici, echipare GT, cu motorul puternic, transmisie automată, toate dotările de aici, sincer, e aproape full. Ce mai puteai să-ți pui erau o altă tapiserie și scaune electrice. Nu mi se pare că ai nevoie, sincer. Mai puteai să pui o culoare ceva mai specială, dar și acest Selenium Grey mie mi se pare absolut genial și este inclus în standard, nu mai trebuie să dai bani în plus. În mare, mașina e cam full, are inclusiv trapă, care este o opțiune destul de scumpă, da? Și costă undeva la 30.000 de euro, preț de listă, dar există campanii, bonusuri tot timpul, mai duci o rablă, mai duci o chestie, mai negociezi, poți să ajungi la 28-27.000 de euro. Cât ai da pe un Duster cu motor de 1.2 în nivel de echipare Extreme sau Journey și ajungi tot pe la 27.000 de euro. Deci, bătălia este crâncenă în acest segment și, sincer, știu foarte mulți oameni care ar alege Peugeot 3008 în fața Dusterului, mai ales că știu că mulți dintre voi sunteți foarte curioși cu privire la ratingul de siguranță al noului Duster. Modelele Dacia în general nu se descurcă atât de bine la testele de siguranță, pe când această mașină nu are niciun fel de problemă pe partea asta. Deci, să-ți iei un 2008 aproape full cu 30.000 de euro, preț de listă, repet, cu negocieri poți să ajungi mai jos, nu mi se pare rău deloc. Mi se pare o mașină foarte, foarte competitivă. Dar, bineînțeles, aștept și părerea voastră în secțiunea de comentarii. Să-mi spuneți ce vă place, ce nu vă place la această mașină, ce v-a plăcut sau nu v-a plăcut la experiment, ce părere aveți despre el și, bineînțeles, vă aștept să vă exprimați cât se poate de civilizat aici în comentarii. Haideți să avem o discuție constructivă cu privire la toate lucrurile despre care am vorbit. Până data viitoare, bineînțeles, eu am fost Gabriel, voi v-ați uitat la cuși despre mașini. Nu uitați de like, share, subscribe și, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!